Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod în care chiar nu știu ce să facem. Nu aș vrea să țin numai așa pe skyblock-uri din nou, numai skyblock-uri, așa că aș vrea totuși să fac așa un mic episod, o mică serie aș vrea să spun, care arăta cum să faceți hack-uri pe diferite jocuri. Bineînțeles, eu am început complet aiurea, fiindcă toate hackurile pe care le voi face vor fi cu root. Dar dacă nu aveți root, o să fac un videoclip în care să vă arăt cum să faceți root. Dar dacă doriți, vă putem arăta chiar acum, în secunda aceasta. Vă atenționez, metoda pe care o folosesc eu acum pentru a face tableta root funcționează doar și doar pe tablete. Nu funcționează și pe telefonie, da? Deci pe telefonie nu funcționează, da? Pe telefonie vă sugerez să vă duceți voi așa fain frumos pe YouTube, să căutați how to root și puneți marca principală a telefonului vostru. De pildă dacă aveți Samsung, how to root Samsung sau how to root S4, fiindcă de la Samsung sunt foarte cunoscute astea. S4, S3, S2, S2 Plus, S1, nu știu dacă mai se vinde S1, dar mă rog. Da, oricum, în episodul de astăzi, care este episodul 1, vă voi arăta cum să hackuiți PU. Un joc foarte ușor de hackuit, dar pentru a-i face hack, mai întâi trebuie să-l instalăm. Nu? Că eu zic că este o metodă logică de a face hack-uri. Bineînțeles, vă trebuie root acces. Că vă trebuie neapărat root. Stați un pic, că ziceam că vă arăt. Dar mai întâi hai să-l bag la descărcat. Și cât timp se descarcă, mi se pare că are vreo 40 ceva de mega, să vă arăt cum se face root la tablete. Că m-am luat cu vorba și am uitat, m-am zăpăcit, sunt zăpăcit mereu. Dar oricum o să încarce, uite că s-a încărcat. Și căutăm P-O-U. PU. Mă rog, cred că știe cred că știe tot globoloidul ăsta, asta. Uite trucul PU, aplicații fake, vă spun eu. Sunt aplicații fake. Bă, sincer, cred că asta PU, Alien PU, cred că nu cred că este neoficială, cred. Opa, am apăsat eu greșit. Aici, PU, Zakeh. Nu trucos PU. Acceptați. Descărcăm aplicația. Acum am dat-o și o să descarce, fiindcă mi-a dat o eroare. Și cât timp se descarcă să vă arăt cum se face root la o tabletă. Tabletă, da? Deci tabletă, nu altceva. Cred că voi face în câteva părți acest hack, fiindcă am impresia că o să ne ia foarte mult. Cu acest program se face hack-ul. Avem ultimele 200 de accesări ale mele, Skin Killer, Market Unlocker, dar nu contează asta. Și dacă observați aici pe pagină, o să vedeți un I. Vă apăsați pe I. Pe I-ul acesta, vă duceți acolo unde scrie aici RSSX, check updates. Pe tap to check updates o să vi se deschidă o interfață, dacă vreau și mie să mi se deschidă. Se pare că s-a oprit aplicația. Mai răbdare, să vedem. M-am plictisit să mai aștept, hai mai repede. S-a blocat și ea, nu-i nimic. Da, aici vă spun că aplicația super ușă nu răspunde. Și era acolo un rând de care trebuie toate să fie ok.
unde sunt nou, trebuie să încercați până sunt toate corect. Acum tot ce sper eu este să am orientare cu screencast-ul. Dacă nu se orientează automat această aplicație, chiar îmi cer scuze, doar că n-am ce să vă fac, îmi cer scuze. Chiar îmi pare rău de voi. Rog că am căștile, că puul ăsta cred că o să scoată niște sunete ciudate. Și avem aici bara, 30, 80, 90, ok. Trebuie să-i dăm niște primii 50 ani, puțin, nu încă. Așa și îl lăsăm. Timpul vreau să ne aia cu de toate. Shawarma cu de toate. 100 de bani. Așa. Da. Vreau să-l spăl. Mă rog, am că este... Opa, mă enervează achievementurile astea. Am noroc că este acum. Level 120 ceva, anunț că am pe telefon level. Da, păi începem să cumpărăm. Știu, o să retardă. Da, mergem pulpu. Stai un pic. Nu am apucat să vă explic tot. V-ați prins, cred. Merge pe shop și de pe Aptoide, de pe browser, sugerez, nu aplicația Aptoide, de pe browser, mergeți și descărcați Market Unlocker Pro. Intru acum în el ca să vedeți cum arată interfața. Frumos, o interfață urâtă, da. Și aici o să vă vină o permisiune pe care trebuie să o acceptați de la SuperUser. Market Unlocker Pro solicită acces de SuperUser. Îi dați acces de SuperUser. Da, după glisați înspre stânga, dreapta, dați cu degetul așa spre dreapta și o să vă dea aici o listă cu operatori. Aici vă sugerez să vă duceți la jos de tot, personalizat. Și dacă doriți, personalizat este opțional. Scrieți acolo 2, 5, 0, 0, 1. Acesta IP îl scrieți. Dar cel mai mult vă sugerez să mergeți în Mama Rusie, la Russian. Chiar ăsta este 25001. Ok, vă duceți direct la Russian și acesta, vă rog, așteptați. Și aici cred că o să mai vină o permisiune SuperUser, nu știu, fier știu că o să vină cel puțin una sau două. Configurarea așa, interesant. Da. Mergem după la Freedom. Descărcați aplicația tot de pe Aptoide, pe Google Chrome. Nu are rost să vă pun linkul în descriere, fiindcă oricum mergeți pe aptoide.com, la Search Applications, Market Unlocker Pro, vi-l dă acolo, vă sugerez să luați versiunea Pro. Și după Freedom și căutați până aveți iconița aceasta cu o cruce. Dacă o vedeți acolo, o cruce de Freedom are această aplicație, o să vă testărut. O să încarce ceva mai greu, dar nu-i bai. Ați primit root-ul și de ce? Se încarcă mai greu, deoarece trebuie să aveți aici, se pornește Freedom-ul într-un fel și o să aveți o notificare permanentă că este Freedom pornit și vă arată ora de la care este pornit. Mă rog, ora de la care vine ora la care am ajuns eu acasă. Dar mă rog, este o oră anormală, deoarece ceasul este de regla complet. Oricum pe mine mă interesează ora, dar asta nu e un subiect interesant. Vă duceți la Settings, apăsați aici, nu știu, fie o să aveți aici un buton aici lângă butonul de aplicație recent, o să aveți acolo un buton, un meniu așa ciudat, dar cred că o să încorporeze ei așa niște 3 butoane în poziție verticală și apăsați pe Settings. Nu, da, trebuie să aveți grijă să le aveți pe ultimele două bifate și pe primul opțional. Eu l-am pus ca să meargă ceva mai repede. Va trebui să faceți un reboot, adică pur și simplu apăsați, vă va da o notificare ca să închideți tableta
și pur și simplu el o va închide. Și simplu. Și după se va redeschide cu reboot-ul și făcut ăsta. Da, eu zic că văd acum că are deja 11 minute. Asta să fie partea 1. În partea a doua facem efectiv hack-ul. Vă mulțumesc că m-ați urmărit în partea 1. Știu că este foarte plictisitoare, dar o să continuăm cu partea a doua, promit. Bună ziua România, bună ziua București, pe data viitoare.